face Eurodac, de când este pe piața românească și care este obiectul de activitate, evident. Compania Eurodac este o companie tânără, de 8 ani de zile, suntem înființați și suntem printre puținii producători de utilaje automate de producție. Practic, proiectăm... Mai produce cineva, da? Proiectăm, producem și punem în funcțiune echipamente automate de producție și ca noutate sau, mă rog, ca un concept pe care vrem să-l dezvoltăm la tip 2014 este faptul că vrem să repunem România pe harta producătorilor de mașini automate de producție. 82 eram, acum 32 de ani, a 10-a țară producătoare de echipamente automate de producție. Acum, în 2014, suntem cel mai mare exportator de creiere. Vrem să se întoarcă creierele astea în România și să le punem la treabă, nu? Să le folosim. Bun. Ne propunem în 2019 să ne întoarcem în 1982 și să fim acolo pe harta producătorilor de mașini. Nu suntem numai noi, nu pot să zic numai Eurodac, este pe piață, e clar. Avem și noi competitori, dar atât timp cât colaborăm între noi și ne unim și avem asociații, cu siguranță nu va mai fi o viziune, nu va mai fi o viziune, va fi un fapt îndeplinit. Care e reacția unei companii când aude că e o mașină automată făcută în România, în loc să fie făcută, nu știu, în Italia, Franța sau Germania, nu știu care e cel mai important? Reacția n-ar fi decât una foarte favorabilă uitându-se la preț. E o diferență de... E o diferență mare, asta odată, bineînțeles, tehnic vorbind, nu trebuie să te uiți prima dată la preț, trebuie să te uiți la caracteristici, la calități. Nu este diferență pentru operațiunea finală pe care o face această mașină într-o mașină care vine din Germania sau Italia, dau un exemplu cu piețele din Europa, și o mașină care este proiectată și construită de Eurodac. Prețul este un motiv serios de a înclina balanța către noi, plus suportul local pe care îl oferim atât ca service tehnic, garanție, post-garanție, piese de schimb și așa mai departe. Cum vedeți anul viitor? Păi eu sper să ne întâlnim și următorii ani aici și să îmi dați dreptate în ce am Vă doresc succes, mi-aș dori să fie așa și sper că așa se va întâmpla. Optimist, mergem înainte. Realist. Mergem înainte.